Bună seara, dragi prieteni, Marcel Retezan numele meu, consultant financiar pentru voi românii din Germania. Și astă seară, după un beratung de succes la domnul Dumitru, aici de față, aș vrea să vă prezinte părerea domnului, să ne dea un feedback despre munca noastră. Bună seara, Dumitru Nel, în direct pentru dumneavoastră. Prin sincerele mele cuvinte vă pot spune că sunt o echipă de oameni minunați și prin modul lor de exprimare și de a vă explica dumneavoastră, celor din Germania, cum vă puteți economisi bănuții, acești doi oameni vă fac să înțelegeți că este spre avantajul dumneavoastră de a merge pe mâna dumnealor. Sunt o agenție de oameni superi și prin intermediul lor puteți economisi bani și vă puteți pune bani deoparte pentru o căsuță, un vis al dumneavoastră. Eu, din punctul meu de vedere, pentru mine sunt, cum să vă spun, cei mai minunați oameni. Mi-a scos bunul Dumnezeu în cale și îi mulțumesc pe această cale că mi-a scos în cale. Noi îți mulțumim. Dacă și dumneavoastră ați dori să faceți un termin gratuit cu noi, nu ezitați să ne lăsați din jos de video un număr de telefon sau pur și simplu să scrieți cuvântul termin. Noi vă vom contacta și vom stabili un termin gratuit cu dumneavoastră. Vă salut, o seară plăcută, Seara plăcută. În continuare.